Bun, aici vine partea a doua din știință și tehnologie. Am avut probleme cu sound-ul și de-aia n-am putut să filmez și să se audă sunetul. Asta nici un pic decor. Enervant. Mi-am luat asta, Bandicam Pro, și acum voi filma mai mult de 10 minute, voi filma cam 15 minute, cam așa. Mai mult nu cred că filmez. Și îi face, cred că vreo una sau două episoade pe săptămână. Acum când suntem în vacanță să fac mai multe. Dar de obicei nu se fac chiar atât. Prefer mi s-a lucrat să de... Trebuie să mă duc cu o torsă. Doamne ferește, nu știu. Alte apel știam cum, nu știu, mai știam ce să mai fac cu colul și pe asta nu puteam de nimic. Dar nici de aer, de nimica. Ce enervant. A, ba da, pardon, dau de numai de piatră. Chiar ești pe ăsta. Și bine se vede. Să iau asta de piatră, că nu mă poate. Hai să... O torsă, un punct, dacă nu puneam cu carbonus, nu mai avea nimic. Hai, nu se poate menține pe niciodată nu. Trebuie să mă concentrez. Nu pot să... Uite! Uite și că pereți dacă dar nu pot. Adio mine, adio ok, alla prima. Oh, ce bine. Când l-am torța, nu mă pot despărți. Și acum... Măcar ceva am dat eu. Gol, nu se poate fa. Bine, iar. Sol. Să găsești iar. Așa, cât gol aici. Păi să ne punem în teme. Odată îmi facem un chest aici. Aici vom pune un crafting table și aici un cuptor sau furnace. Sper să fie cât mai mult. Că avem destul de bani.
Am să scriu un marșo cu operația mea. Deci, odată am condiția informații. Avem aici masă de lucru. Crafting table. Trebuie parcă să mai facem o acopere. Mă trebuie aici un pat. Asta este să mai crafting vom da și mai spun. Nu știu dacă o să mai fac și o să mă joc poate și multiplayer, dar nu sunt sigur. Odată să facem ceva cu colul ăsta că nu mergează. Deci punem rozeciul aici și punem minerul de pe. Să punem aici în avem ăsta, punem minerul acolo, semin și ăsta nu e niciun. Deci nu mai niciun. Asta, mai că nu poate mai folosesc. Las tot în desacum aici, e foarte important pentru viața. Las asta aici. 38. Aici și așa, să ne facem la 10 situații, nu mai rezist. 4 bețe. Așa. Toate bețele aici. Patruzeci de toți. Oh, bine. Le multe deja și nu avem, adică nu. Toți aici că cum avem destul. Și să luăm colul. Cărpunele ăsta rău. Și acum facem pariu că una altă lipsește, o să găsim numai col. Acum să știi. O spune sau ce vreți voi. Fac la școală Germanie. Hack Bandicam Pro. Cred. L-am găsit hack, nu l-am cumpărat. Ce-am explorat. Partea asta e, deci am sus departe. Și lasă niciun minereu. Niciun or, nimic. Ce nasol. Acolo pe o să mă fost. Am un pic la opțiuni. Când de vedere. Quick for muzică. Dăm muzică. Poate prin la muzică. Știre, blocuri.
ca să auzim monștri. Ups, am făcut. Ce fac așa? Am folosit deja atâtea. Chiar pentru că trece mai greu. Mai întrapăi în urechea. Am că știu cum știu. Că ne întoarcem. Ne facem științele din aer, o sabine pe pui. Facem undeva în față și un târnăcop în caz că doamne ceva important și doamne ajută să nu mor acum. Lavă. Deci moba e bine, deocamdată. Bine că ne va trebui și mobi să ne batem. Cred că nu. Să explorăm mai multe. Așa, știm ok ce vreau să spun. Cum ar fi un redstone, dominăm târnăcop pe fier. Puțin aer. Am filmat deja 12, aproape 13 minute. Trebuie să ne întoarcem în episodul ăsta acasă. Dacă nu, voi face următorul episod direct acasă, dacă mai există casă. Sper că da. Cred că voi da. Țin pe pauză până voi găsi drumul pe casă. Așa, deci m-am întors. Aud niște scomote ciudate, printre care și unul de lavă. Sunt puțin îngrijorați. Mai bine ne doare de mult. De timp am mai găsit chiar puțin iron. Ce vreau să... M-am găsit în ureche pe ureche. Trebuie să facem ceva. Ok. Să mai facem și alte pețe. Așa, acum știu măcar că nu o să mai trebuiască prea curând. Torțe. Acum mai trebuie fac ceva arme. Plăton.